Bună și bine ai venit pe canalul meu de YouTube Povestiri din Realitate. Astăzi vom vorbi despre frica de eșec și cum să îi faci față. Fiecare dintre noi a pornit cel puțin o dată pe un drum nou sau a făcut o schimbare în viața asta. Și oricâte calcule și scenarii ne-am făcut, tot ne-am temut că lucrurile nu vor ieși așa cum am vrut noi. Sunt sigură că și tu te-ai întrebat dacă nu o să-mi iasă, dacă se întâmplă ceva, dacă. O experiență pe care am trăit-o cu ceva ani în urmă m-a învățat să îmi înfrâng teama de eșec sau cel puțin să o țin în frâu. Haideți să-ți spun cum a fost, ce am învățat și să afli ce poți face și tu în momentele în care teama de ce și cum va fi pune stăpânire pe tine. Prietenul meu de atunci am avut ocazia să ajung în Elveția, în stațiunea de schi Müren. El era pasionat de schiat, așa că în fiecare an mergea într-o stațiune din Europa. Cunoștințele mele în ale schiatului erau zero. Cum am ajuns în stațiune, m-am dus la o școală de schi și m-am înscris pentru câteva clase. A doua zi dimineață, la ora și locul stabilite, m-am prezentat cu echipamentul din dotare: schiuri, clăpari și bețe. Acolo i-am cunoscut și pe colegii mei, eram de vârste apropiate, unii dintre ei puțin mai mari decât mine, din țări diferite, dar pe toți ne unea același lucru: nu știam să schiem. Instructorul a venit, ne-a predat ABC-ul schiatului, cum să punem picioarele în clăpari, cum să ținem bețele, în ce poziție să schiem, câteva tehnici și inclusiv cum să cădem. După teorie a urmat și partea practică. Așa că am pornit la drum. Profesorul ne-a spus să nu ne temem, drumul va fi drept până la capăt, așa că ne-am pus în șir indian în spatele lui și l-am urmat. În scurt timp am ajuns la final, în locul în care se întâlnesc toate pârtile din stațiune. Vă dați seama ce am simțit eu, care în urmă cu o oră nici nu știam să pun picioarele în clăpari. Așa că, prinzând încredere în forțele proprii, la masa de prânz le-am spus colegilor că după amiază vreau să fac din nou traseul 4. După amiaza nu aveam ore de schi și, nu-i așa, repetiția este mama învățăturii. La ora stabilită de comun acord ne-am întâlnit în locul în care ne întâlnisem și de dimineață. Și am pornit pe traseul 4. La prima intersecție cu un alt traseu, am decis unilateral să virez stânga și să urmez acel traseu. Eram convinsă că toate traseele care pleacă din acel loc sunt foarte ușoare, pentru că de dimineață ajunsesem pe un traseu drept foarte repede la baza pârtiilor. Dacă mi-ar fi trecut prin cap să verific cu ce traseu mă intersectam, aș fi putut să verific și harta pârtiilor, pe care o aveam în buzunar. În câțiva metri m-am trezit în vârful unei pante destul de abrupte, atunci mi s-a părut foarte abruptă. Am aflat apoi că avea peste 45 de grade înclinare. Era ultima parte a pârtiei numărul 7, destinată schiorilor de nivel mediu. Era marcată cu roșu. M-am uitat îngrozită la baza pârtiei, m-am uitat în jur să găsesc o soluție, nu era niciuna. Trebuia să coborâm pârtia. Când eu căutam variante și posibilități, colegii mei au ajuns lângă mine. Când au văzut: Maria, ce facem? Păi ce să facem, zic. Coborâm? Unul dintre ei și-a luat și imediat și-a scos schiurile din picioare, le-a pus pe umăr, s-a dus către marginea pârtiei ca să coboare pârtia cu picioarele. Ceilalți colegi l-au urmat toți. Maria, tu nu vii? Nu. Eu rămân și cobor pârtia așa. Eram cuprinsă de frică. M-am uitat din nou la baza pârtiei, am căutat variante de scăpare și, uitându-mă în stânga și în dreapta, am dat cu privirea de vârfurile schiurilor. N-aveam cum să nu le văd, erau roșii și contrastau cu zăpada albă. Și mi-am adus aminte ce ne spusese instructorul dimineață. Tehnica plugului. Este o tehnică ce se predă începătorilor pentru reducerea vitezei și ea constă în formarea literei V. Partea ascuțită a literei este formată din vârfurile schiurilor, care nu trebuie să se încalece. Asta este. Bine, dar ce fac, că nu pot să mă duc în plug înainte, mi-am spus eu. În momentele dificile am obiceiul să vorbesc cu mine. Nu cobor tot înainte. În plug virez ușor dreapta, ușor stânga, ușor dreapta, ușor stânga. Și nu te mai uiți departe la baza pârtiei, tu te uiți numai la vârfurile schiurilor. Și nu uita, nu sta pe WC-ul, nu sta pe WC-ul. Așa ne-a atras atenția profesorul de dimineață. Toți începătorii au tendința, stând în poziția de schiat, ușor flexat, să se lase pe spate. Și poziția în care ajungi să stai este ca și când ai sta pe WC-ul. Ne-a explicat că poziția nu este bună, din cauza ei prinde mai multă viteză. Instructajul fiind făcut, Maria pornește
Și am pornit, numai la vârfurile schiurilor, ușor dreapta, ușor stânga, dreapta, stânga, nu sta pe WC-ul, nu sta pe WC-ul, ușor dreapta, vârfurile schiurilor, bravo Maria, bravo Maria! Când am ridicat privirea, ajunsesem la baza pârtiei. Colegii mă așteptau și strigau. Mi-am dat seama că picioarele erau încordate, îmi tremurau de la încordare, parcă erau niște fire de lână și mai mult am realizat că stătusem în poziția de WC. Dar ce mai conta atâta timp cât mi-atinsesem obiectiv? Vă dați seama că inima devenise mai mare decât mine și mă cuprinsese ea pe mine. A fost o realizare pe care am folosit-o mai târziu în viața de zi cu zi, atunci când m-am confruntat cu teama că ceva ce îmi propusesem nu o să iasă. Hei, teoria vârfurile schiurilor! Obișnuiam să-mi spun. Ai uitat? Privește vârfurile schiurilor, nu te uita departe. Doar era verificată și dăduse rezultate. Aș fi reușit să-mi ating obiectivul dacă nu mă concentram pe pașii și mișcările pe care le aveam de făcut ca să ajung la baza pârtii. Cu siguranță nu. Când ești într-o situație nouă, al cărei final nu îl cunoști și simți că teama te cuprinde, amintește-ți teoria vârfurile schiurilor. Odată ce ți-ai stabilit obiectivul, nu petrece mult timp gândindu-te în perspectivă. Privește și concentrează-te pe pașii ce ai de făcut acum și în viitorul imediat, pe fiecare acțiune și mișcare. Ce va fi la final nu poți să știi, iar această incertitudine nu îți va fi de ajutor. Din contră, te va face să simți teamă, dar să te gândești cum poți să faci cât mai bine ce ai de făcut zi de zi, azi și mâine, ca să ajungi unde ți-ai propus, da, asta te va ajuta. Pentru că fiecare pas și acțiune reușite îți vor da încredere în tine și în viitor. Pe durata carantinei, deși a fost greu, am știut că ea va avea un final. La început a fost incert, iar în momentul în care s-a vorbit de o dată concretă, deja realitatea noastră s-a schimbat. Aveam libertate de mișcare, puteam să ieșim pe stradă, să ne întâlnim cu cei dragi chiar dacă nu-i puteam îmbrățișa. Dar efectele acestei situații încă nu le cunoaștem. Ce va urma? Previziunile nu sunt bune. Specialiștii și analiștii economici previzionează o criză mai puternică decât cea din anii 20. Este firesc să ne întrebăm ce și cum va fi, dar dacă petrecem cu aceste gânduri prea mult timp, ele se vor transforma în frică și asta ne va paraliza, poziție din care va fi greu să ne fim cumva de ajutor. Așa că acest moment este unul bun de a aplica teoria vârfurile schiurilor. Fiecare să își evalueze propria situație, să o raporteze la realitatea existentă, să decide ce măsuri trebuie să ia pentru a-și o îmbunătăți și să se concentreze pe pașii pe care îi are de făcut în viitorul imediat. Atunci când viitorul unei situații sau proiecte sperie, nu pierde timp gândindu-te la cum se va termina sau cum va ieși. Investește-ți energia în ce ai de făcut azi și mâine și în viitorul apropiat. Pentru că fiecare pas mărunt făcut înainte te va duce mai aproape de obiectivul pe care ți l-ai propus. Fac această serie de filmulețe pentru că mulți oameni m-au întrebat cum fac ba una, ba alta. Dacă au venit atât de multe întrebări în această direcție, mi-am spus că este nevoie în online-ul românesc de așa ceva. Sfaturi practice de dezvoltare personală pornind de la experiențe proprii. De teorii și formule cum să fii fericit sau să-ți împlinești visul în 3 pași, oamenii s-au săturat. Vor ceva concret, real și autentic. Nu uita să dai like, să distribui și să te abonezi la canalul meu de YouTube. Așa mă veți ajuta pe mine și acest film să ajungă la cei care au nevoie de el.